Un drill care, sincer, m-a terminat. După o luptă infernală, uite aici, în fața voastră. Pleacă și a treia lansetă. Chiar avem nevoie de ajutor. Ai avut tu partide, dacă asta nu cred că n-ai. E drept. Așa ceva nu. Am plecat de acasă cu un singur gând. Crapii mari de la Tonciu. Eu am o strategie fixă. Tot ce am la mine sunt două tipuri de boilesuri. Squid, un boiles de atracție, o rețetă puțin modificată, mult mai interesantă spun eu. Iar Belacean, nutritiv, un boiles proteic dedicat pentru pești mari. Urmează 3 zile în care o să încerc tot ce pot. Însă nimic nu este garantat. Dar tocmai asta face pescuitul și mai interesant. Așa că hai să vedem ce o să iasă. Răspunsul peștelui a venit destul de rapid. Nu este un pește după care am venit, însă un pește frumos al lacului Tonciu. Dar hai să vedem ce o să mai urmeze în aceste 3 zile de pescuit. Începutul partidei l-am făcut cu squid, un boiles de atracție, un boiles făcut să-ți aducă un răspuns rapid din partea peștilor. Modificările făcute la rețetă spun eu că au fost pozitive și asta pentru că numărul trăsăturilor de azi noapte a fost unul destul de bun. Aproximativ 7-8 trăsături am avut, pescuind cu doar 2 dintre lansete, pentru că lanseta din margine am pescuit izolat pe intercepție. Talia peștilor nu a fost una destul de mare, aproximativ 7-10 kg spun eu că au avut. Din acest motiv, începând din dimineața aceasta, o să trec pe Belacean, un boiles mult mai nutritiv, un boiles pe care l-am făcut să mă ducă spre pești mari. O să pescuiesc în continuare la cârlig pe una dintre lansete și cu squidul, dar pe cealaltă lansetă o să pescuiesc, bineînțeles, cu Belacean. Așadar, squid și Belacean, două boilesuri care, deși au cam același aspect, aceeași culoare, au proprietăți total diferite, lucrează total diferit în apă. Hai să vedem
cum o să răspundă peștii la această tranziție. Aproximativ 10-15 minute a durat de când am repoziționat lansetele. Una dintre ele a și plecat. Este pe Lacean. A fost poziționat în lateralul patului de nadă. Peștele pare destul de frumos. Și-a luat și puțin fiș de pe mulinetă. Acum, bineînțeles, rămâne de văzut dacă o să reușesc să-l scot afară, cât de mare e. Dar se pare că această înălțire cu squid a fost, la început de partidă, bineînțeles, a fost destul de bună. Patul de nadă s-a activat destul de repede. Răspunsul peștilor a venit rapid. Și azi noapte trăsăturile au fost destul de consecutive. Chiar dacă spre dimineață am renunțat să mai repoziționez lansetele în apă, am rămas cu o singură lansetă aruncată. Chiar și la ultima lansetă am avut trăsătură. Acum, cum am repoziționat lansetele, trăsătura a venit destul de rapid. Peștele pare unul destul de bun. E un luptător. Încet se apropie de mal. Adrenalina crește. Haide. Hai spre mincioc, unde te duci? Săgeala mai barosan. Da, e un pește mare. Asta clar. Se vede pe el. După cum a ieșit afară, haide la mincioc. Haide la mincioc. Se simte și după forța cu care luptă. Pare obosit.
Aici acum dacă aș reuși. Hai să vedem, hai să vedem. Trecem din cioc. Trecem din cioc. Bravo! Bravo! E cât minciocul. Bravo! Peștele, da, e unul frumos. Foarte frumos. Asta cred că e 20 pus. Hai să rămâne de văzut dacă e 20 sau nu. Ar fi chiar o surpriză foarte mare. Cred că e 20. Cred că este 20. Hai să vedem și înțepătura. Aici este boilesul. Pelacean, cum am zis. Bravo! Da, peștele e unul imens, cât salteaua de mare. Eu zic că cu siguranță o să aibă peste 20 de kilograme. Frumos! Superbitate de pește. Bun, hai să facem o cântărire. Prima dată. În sfârșit. Am reușit să-l pun pe saltea. 23, 1, 2. Un prim pește săros al lacului Tonciu. Bravo! Asta înseamnă undeva la aproximativ 21 de kg jumate, scăzând greutatea slingului. Bun, hai să vi-l mai arăt încă o dată. În toată splendoarea lui. Hai sus. Așa. Aici animalul 21 de kg de forță brută. De-abia reușesc să-l țin. Sunt și puțin obosit. Bun. Hai să nu mai ținem foarte mult. Haideți să-i dăm libertatea acestui monstru de lacul Tonciu. Mulțumim! Pelacean! Pelacean! Un boiles creat pentru monștri. O trăsătură destul de tipică pentru pește mare. Peștele pare să lupte destul de bine. De data asta la cârlig am avut squid în 20 de milimetri. De fapt, doar 20 de milimetri este dimensiunea cu care pescuiesc în această partidă. Și asta pentru că în partidele trecute am avut și 24 de milimetri la mine. Însă am observat că peștele a preferat mai mult bila de 20. La bila de 24, în partidele trecute, doar cât am întârziat trăsătura, să spun, talia peștilor nu a fost una mai mare.
Montura a fost lansată cu o distanță destul de bună în fața patului de nadă. Dar peștele pare să lupte destul de bine. Vine așa greu pe fund, precum o uturugă. Acum rămâne de văzut cât de mare o să fie, pentru că în alte partide m-am luptat cu pește 12-13 kg. Am stat cu ei în drill o oră aproximativ. Niște pești foarte, foarte luptători. Ce se vede pare a fi o oglindă. Oglindele de obicei sunt mai luptătoare. Pun mult mai multă rezistență. Oh, ridică-te sus! Oh, cred că este un spaniol. Haide, hai să facem schimb cu miciocul. Oh, bravo! E al nostru. Nu e la fel de mare precum celălalt din urmă, însă e un spaniol foarte, foarte frumos. Crap oglindă. O minunăție de pește. Bun, hai să vă arăt peștele. O superbă oglindă de tonciu. Bun, îl dezinfectăm puțin, rana, apoi îl eliberăm. Totuși am putea să facem și o mică cântărire, dar le estimez undeva la 10-11 kg. Așa. Pe 44, undeva la un 12 kg aproximativ. Acum pare că a obosit. Gata. A plecat. Peștii nu se lasă bătuți, apar unul după altul. Încă un frumos cap de tonciu, îl aproximez la 10-12 kg. Spun eu că are. De data aceasta a intrat pe Belacean, puțin în fața patului de nadă.
S-a căzut bolisul pe firmă. Da, e plecat mult în lateral. Tocmai ce vreau să vă spun, un aspect foarte important într-o partidă de pescuit este întreținerea patului de nadă, primierea fiecărui pește, însă o nouă trăsătură m-a deranjat din nădit. A trecut Cristi la cobră, un mic ajutor din partea lui. Cristi este un prieten din copilărie căruia a început să-i placă pescuitul, pot să zic, Datorită ție. tot datorită mie. Asta tu m-ai luat la crap prima dată. La pescuit de crap. E din nou o oglindă. Da, o oglindă frumoasă până la urmă. El mincioc. Un pește pe care l-am subestimat. Dar are și iarăși peste 20. Da, nu știu dacă peștele chiar are 20 de kilograme, însă un lucru e cert, s-a activat și belaceanul și mai aduce pești mari ai lacului Tonci, care se pare că vin pe bandă rulantă, deși partida nu are nici 24 de ore. Hai să vă arăt peștele. Oh! Doar să se liniștească puțin. În drill nu a fost chiar așa de bătăios. O superbă salontă. O superbă salontă de Tuncio. Bun. Hai să-l dezinfectăm, facem o cântărire și îl eliberăm. Pentru că afară este foarte cald. Hai să vedem și cât are peștișorul. Pare destul de greu, totuși. 16-40, un 15 kg. Un pește frumos. Bun, l-am dezinfectat direct înapoi. Da. Aici e oglinda, puțin opustită. Oh! Încă tot nervos. Istoria se repetă față de anul trecut, tot pe ploaie, dublu drill. De data asta am avut trăsătură cum am început ploaia. Sper să reușesc să scot peștele afară, ostat. Și fulgeră.
furtună. Asta e aventura de pe lacul Tonci. Se pune aseară, peștii au continuat, nu au făcut pauză. De drept nu m-am abătut nici de la strategie, am nădit constant, am premiat fiecare pește cu câte un furtunar de vălături aproximativ. Această schimbare de vreme ar trebui să pună și peștele mare mai bine în stare. Acum, bineînțeles, rămâne de văzut dacă o să fie așa. A fost un fulger și nu e cam indicat să fii cu lanseta în mână, în primul rând pe asemenea furtună. Peștele ia fir, bineînțeles. Când vrei să se termine dirul mai repede, atunci durează mai mult. Da, nu e un pește foarte, foarte mare. Undeva la un 10 kg grăsime. Aproape de mișoc. Gata! E al nostru. Până trece furtuna, las peștele în juvernic, iar apoi o să vi-l arăt. Haideți să vă arăt și peștișorul ce l-am prins pe furtună. Doar să se liniștească puțin. Aproximativ un 90 kg cred că are. Nu este un pește foarte mare, un pește după care am venit pe lacul Tonciu. Numărul peștilor între 7-8 kg și 12 kg a fost un foarte, foarte mare în această partidă, în aceste aproape prime 24 de ore. Dar partida continuă, mai avem încă 2 zile la dispoziție și de ce nu, sperăm încă la un 20 plus. Haideți să le liberăm și să ne continuăm partida. Gata, acum ești liber. Din nou. Ești liber. Gata. A plecat. Întreținerea patului de nadă este un punct foarte important într-o partidă de pescuit. Îți oferă încredere, îți oferă continuitate într-o partidă de pescuit. Este extrem de important să premiezi fiecare pește, să duci o cantitate de nadă pe patul de nadă, astfel încât să mai ai trăsături și după ultimul pește pe care l-ai prins. Dacă nu faci acest lucru, riști ca peștii să se îndepărteze de pe zona ta de pescuit
de pe zona nădită și astfel, bineînțeles, trăsăturile o să dispară. Pentru a avea trăsături constante, întreținerea patului de nadă, după cum v-am spus, este un lucru foarte, foarte important. Am premiat fiecare pește cu câte un buzunar de boilesuri. Astfel, trăsăturile nu s-au oprit, au fost constante în toată durata partidei de până acum. Atunci când peștii au ce să găsească pe patul de nadă, trăsăturile, după cum ați observat, vin constant, una după cealaltă. Cred că a durat 5-10 minute de când am repoziționat lanseta, doar cât am apucat să dau câteva cobre și a și plecat lanseta. Nu pare nici ăsta un pește foarte mare. De altfel, densitatea în lac a peștilor de 8-10 kg este una destul de bună și este destul de greu să faci o selecție, practic, precum și în celelalte partide de pescuit. Trebuie să cam iei la rând tot ce vine și printre cei mici să reușești să prinzi și pești mai mari. Chiar dacă peștii nu sunt foarte, foarte mari, în apropierea malului luptă destul de bine, spun eu. Adică un pește de 8-10 kg îți dă puțin de furcă în apropierea malului. Încă puțin. Hai, ridică-te sus. Gata. Ia al nostru. Cred că e un pește identic. Ca și cel din urmă. Așa pare. Hai să vă arăt și peștișorul ăsta, este unul mai micuț. Da, opala. O să crească el mare, bineînțeles. Bun, ăsta e peștișorul. Îl dezinfectăm și îi le dăm libertatea. Haide, acum a ieșit. A plecat. Ceea ce urmează acum, bineînțeles, repozionarea lansetei, iar apoi întreținerea patului de nadă. Omeala de la cârlig este o bilă simplă, 20 de mm, exact bila cu care și nădesc. Nu am încercat nimic altceva. Astăzi de dimineață am mai pus critică de 20 pe lanseta cu care pescuiesc aici pe intercepție. Însă cel mai bun răspuns al peștelui a fost exact la bila cu care și nădesc, 20 de mm. Bun, hai să o repoziționăm și să ne continuăm nădirea.
În momentul de față mă lupt cu un nou pește, care pare a fi un pește bun. Bineînțeles, rămâne de văzut după ce o să reușesc să-l scot afară. Vine destul de greu pe fund. Luptă destul de bine. E precum un bolovan, o să zic. În momentul de față mă simt și foarte obosit. Toată ziua am avut activitate intensă, pești mulți, scoși, mătit, cobre, chiar și azi noapte am dormit foarte, foarte puțin. Parcă simt că încedează mâinile. Greu, foarte greu se apropie de mare. Dar sunt foarte curios cât de mare o să fie, pentru că am mai avut drill-uri aici cu pești 12, 13, 10 kg, drill-uri foarte, foarte intense. Nu vrea să cedeze. Da, și pare a fi un pește frumos. Să vedem dacă mai reușesc să-l aduc încă puțin până la mincioc. Haide, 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 haide. Haide. Gata! E în mincioc. E în mincioc. Se pare a fost una destul de bună, chiar pe mijlocul gurii. Să reușesc să-i scot plumbul. Aici și montura, vila de 20, combirig, atașat la un plumb pierdut. Montura mea preferată. Hai să vă arăt peștișorul. Hop. Hop, hop, hop. Ce nervos sunt după ce ajung în saltea. Hop. Eu spun că are un 12 kg, 11-12 kg, un comun de tonciu. Primele 24 de ore de pescuit intens pe lacul Tonciu în căutarea crapilor mari. Am avut un start de partidă foarte bună, spune eu, un număr foarte mare de pești capturați, peste 25. Cei drept, cei mai mulți au fost între 8 și 10 kg, însă talia lor din lac este una destul de bună. Însă am avut și câteva vârfuri foarte bune, spun eu, un crap de 21 de kg, mai exact 21.200, scăzând greutatea slingului,
un alt crap oglindă de 15 kg și unul de 13 kg. Toate acestea au făcut din startul partidei un început foarte, foarte bun. Partida am început-o folosind doar squid-ul, atât la cârlig cât și la nădit. Am avut un răspuns destul de rapid din partea peștilor. După aproximativ 3 ore a venit și prima trăsătură și asta din zona patului de nadă. Trăsăturile au continuat pe parcursul nopții, timp în care, bineînțeles, eu am întreținut patul de nadă. De dimineață am făcut modificări, am trecut pe belacean, întrucât patul de nadă s-a activat deja, peștele a început să caute boilesul și la scurt timp, după ce am nădit cu belacean, am trecut și la cârlig cu belacean, bineînțeles a venit și peștele de 21 de kg. Prima jumătate de zi am pescuit cu belacean și squid la cârlig, însă am observat că peștele preferă mai mult belaceanul. Trăsăturile mai multe au venit pe belacean. Astfel am renunțat la squid în totalitate. Partida continuă, în continuare mă așteaptă foarte, foarte multă muncă, dar sper să reușesc ca până la sfârșit să vă arăt și alți pești minunați ai lacului Tonciu. Pentru asta rămâneți cu mine până la sfârșit. Chiar în acest moment avem o nouă trăsătură. Haideți rapid la ea! Da, din păcate peștele a scăpat. S-a eliberat. În seara asta am schimbat puțin strategia. Am făcut o nădire mult mai masivă, aproximativ la 2 kg de boilesuri, poate puțin mai bine. Am schimbat puțin și monturile. Practic aceleași monturi, doar că o să schimb momelele de la cârlig. O să introduc 2 boilesuri. Mai exact este un boilesul cu care și am nădit, același diametru 20, la care o să-i atașez un pop-up tot de 20 de mm. Astfel, momeala de la cârlig este una ceva mai mare, însă este ușor de aspirat, chiar de un pește mai mare, chiar mofturos. Monturile vreau să le plasez în fața patului de nadă, precum și în lateralul patului de nadă. Astfel, prin această strategie, să spun, adică o nădire ceva mai masivă și o amplasare a monturilor în afara patului de nadă, cu omeli mai mari la cârlig, dar în același timp ușor de aspirat, sper să reușesc să mai aduc un pește mai mare al lacului. Mă gândesc astfel că peștii, cei mici care se hrănesc, o să facă o zarvă mai mare în jurul patului de nadă și o să cheme la masă și peștii mai mari, care de obicei stau în preajma patului de nadă. Dacă o să fie așa, bineînțeles, rămâne de văzut, întrucât teoria nu este tot timpul aceeași, precum și practica. Dar am trecut de la această mică modificare de strategie, întrucât sunt și foarte, foarte obosit. Azi noapte am dormit foarte puțin. Peștii m-au epuizat astăzi. Am prins un număr foarte mare și astfel sper să mă odihnesc ceva mai mult, iar singurele trăsături să fie de pești mai mari. Dacă o să și reușesc treaba asta, rămâne de văzut. Mai exact, o să vedem asta împreună. Așa că hai să vedem ce o să mai urmeze în următoarele 48 de ore de pescuit. Da, cum era de așteptat,
o nouă trăsătură. Câtă forță, câtă putere. Nebunește, trage și... Hai, mă, ajută-mă că nu pot! Într-adevăr, o partidă nebună. Pești frumoși, mari. Mai poți ridica. Să știi că mă dor mânurile maxim. Bun, haideți să vă arăt peștele, care este unul super. Chiar dacă nu este imens.